Am o veste bună să vă dau. Anul acesta avem creștere aproape pe toate domeniile pe care oamenii au fost intervievați și asta este una dintre veștile bune pe care le avem. Evident, sunt câteva aspecte care metodologic sunt diferite anul acesta, spre deosebire de toți cei 9 ani, pentru că acum am ajuns la al 10-lea an în care facem acest studiu, am cules datele în luna iunie, mai-iunie. În ceilalți ani am cules datele la sfârșitul anului. Așa că aceasta este schimbarea pe care am făcut-o. Mai sunt câteva schimbări ce țin de întrebări. Anul acesta am introdus și o secțiune cu privire la încrederea în instituțiile publice, date pe care vom fi bucuroși să vi le arătăm. Este motivul pentru care am cules datele în luna iunie a fost pentru a ușura culegerea de date. Avem 2500 de persoane intervievate, volumul de muncă este unul enorm și atunci, pentru a facilita culegerea datelor, am optat pentru luna iunie. Probabil că există un mai mult optimism, ca să spun așa, în luna iunie, pentru că totul vara e mai... Știm foarte bine că iarna nu-i ca vara, da? Asta cu siguranță este bun. Concluziile sunt următoarele. Deci, overall, putem spune că a crescut calitatea vieții în oraș și asta se vede atât în materie de infrastructură, atât în materie de servicii. Ceea ce vedem însă este că la nivel de viață personală, și aici mă refer la sănătate, mă refer la locuință, putem observa o ușoară scădere. Iar aceasta, cel puțin la nivel de sănătate și starea de sănătate, scăderea este constantă, mică, dar constantă în ultimii ani, ceea ce ne spune câte ceva vis-a-vis de populația Timișoarei, care probabil e populație care este ușor în îmbătrânire, populație care are nevoie de servicii de sănătate, iar pentru asta noi o să vă invităm luna viitoare la un alt eveniment pe care îl avem, tot pe date culese din barometru, cu privire la starea de sănătate a populației și a modului în care timișorenii se comportă atunci când sunt bolnavi. Am avut această prezentare vis-a-vis de barometru, am avut un eveniment dedicat în luna octombrie. O să vedeți și anul acesta și din aceste date. Timișoara este un exemplu foarte bun de bună practică în materie de integrarea imigranților. Spre o deosebire de alte orașe din țară, noi aici avem un ecosistem care funcționează și aici vorbesc de instituțiile și ONG-urile care se ocupă cu integrarea imigranților. De la prefectură, cu grupul de intervenție pe care îl au, la primărie, la asociații precum LOG sau EDROM, sunt asociații care lucrează, sunt în apropierea migranților, îi susțin și din acest motiv, realmente Timișoara este un model de bună practică la nivel național, iar acesta este un lucru care trebuie menționat și cu care ar trebui să ne mândrim, pentru că la o întâlnire cu IOM-ul, ei spuneau că ceea ce își doresc să implementeze la nivel național ca și legislație, la Timișoara se întâmplă deja. Îmi este greu, studiul nostru este făcut doar pe Timișoara și datele nu îmi permit să spun dacă este calitatea vieții mai bună sau mai puțin bună în Timișoara comparativ cu alte orașe. Ceea ce pot să vă spun este că în momentul de față vizăm extinderea cercetării și printr-un proiect de cercetare și la nivelul altor orașe din România și la momentul respectiv o să pot să vă răspund la această întrebare. Pentru că Timișoara este altceva. Timișoara nu este sau comparabilă cu restul țării. Timișoara, până la urmă, ca de altfel toate orașele mari din Timișoara, reprezintă hub-uri de dezvoltare, reprezintă contexte în care se trăiește bine și Timișoara, ca și de altfel alte orașe din România, sunt orașe în care calitatea vieții este comparabilă și poate chiar peste multe alte orașe din vestul Europei. Prin urmare, datele din Timișoara nu pot fi generalizate la nivelul întregii populații ai României. Este vorba doar de Timișoara, oraș în care avem populație educată, oraș în care avem investiții foarte mari, este un hub
în care avem universități care atrag tineri, ceea ce înseamnă că este un oraș care se dezvoltă continuu. Și din acest motiv avem o calitate a vieții mult mai ridicată aici. Dacă mergem la 40 de kilometri, la 50 de kilometri de Timișoara, o să vedem că rezultatele nici pe departe nu sunt asemănătoare. Bun, calitatea vieții, în primul rând, depinde de mai multe aspecte, inclusiv legate de viața personală, pe care nu putem să spunem că le pot influența instituțiile publice într-un fel sau altul. Evident că ne bucură că avem o creștere pe toate categoriile de indicatori. Asta arată că direcția în care mergem este cea bună, că timișorenii simt investițiile pe care administrația publică le face. Evident că în același timp ne responsabilizează, pentru că acest nivel de încredere a fost câștigat greu. Am pornit de la procente foarte mici pe destul de multe domenii, dacă să vorbim despre transport public, de curățenie, unde avem acum creșteri mari raportat la 2021, ne responsabilizează. Asta înseamnă că trebuie să continuăm pe acest drum, pentru că, evident, încrederea se poate pierde foarte ușor. Ceea ce e evident este că este un ritm constant, au fost creșteri de 2-3% de la un an la altul. Acest ritm se menține în continuare și noi vom face toate eforturile să continuăm pe acest drum. Nu înseamnă că considerăm că suntem mulțumiți de modul în care se execută serviciile publice, ci că continuăm în direcția în care am început. Care este domeniul în care ar trebui să intervenim? Sunt mai multe domenii, evident că de-aia lucrăm, evident că trebuie să îmbunătățim curățenia, pentru că e un aspect foarte important pentru timișoreni. Este evident că trebuie să îmbunătățim transportul public, chiar dacă avem o creștere de la 30% în 2021 la 50% acum, pentru că în același timp o nemulțumire majoră este legată de trafic. Dar putem să luăm fiecare domeniu în parte și putem să spunem că e important pentru noi. Este vreun capitol care vă îngrijorează? Evident că nu există un capitol, există mai multe capitole. Cum spuneam, cea mai mare preocupare rămâne în continuare traficul, starea drumurilor, tot ce ține de mobilitate, deși, repet, în același timp avem o creștere a numărului de timișoreni care folosesc transportul în comun. Timp de 9 ani de zile am obișnuit să facem culegerea datelor în luna decembrie. Datorită efortului deosebit de mare pe care l-am depus pentru culegerea datelor, pentru că, așa cum vedeți, inclusiv mărimea eșantionului anul acesta este de 2511 persoane intervievate, și am ajuns la concluzia că, din punct de vedere operațional și din punct de vedere logistic, este mult mai ușor pentru noi să culegem datele VAR. Din acest motiv, am început să culegem datele în luna iunie și atunci s-a realizat cea mai mare culegere a datelor. Datele s-au recules în două feluri. În față, studenții noștri de la Facultatea de Sociologie au fost distribuiți în tot orașul, pe toate străzile, pe străzi mari, străzi mici, străzi cu blocuri, străzi cu case, în toate cele 36 de cartiere ale Timișoarei, și au încercat să ajungă la cât mai multă lume. Avem 1319 de chestionare valide aplicate online. Asta după ce baza de date a fost curățată. Probabil că unii dintre dumneavoastră ați și răspuns la acest chestionar. Și cu această ocazie, de fapt, vreau să transmit un mesaj foarte important pentru noi. Pentru că aceste date să fie cât mai acurate, cât mai utile, este foarte important să avem din partea populației o deschidere și o primire, o deschidere pentru a răspunde la acest chestionar. Este elementul pe care ne bazăm și mesajul pe care vrem să-l transmitem timișorenilor. Spuneți-ne care sunt problemele, spuneți-ne care sunt nevoile pe care le aveți, iar prin mecanismele științifice pe care noi le utilizăm, nu vom face altceva decât să transmitem către autorități aceste informații. Bun. După cum v-am spus, avem 36 de cartiere, toate cele 36 de cartiere o să le avem acoperite și o să vedeți cum sunt distribuite răspunsuri. Eșantionul utilizat este un eșantion care respectă structura populației. Avem 54% respondenți de gen feminin, 45%
respondenți de gen masculin. Dacă este să ne uităm cât sunt născuți în Timișoara, cât sunt născuți în afara Timișoarei, observăm că 52 dintre cei care au răspuns sunt născuți în Timișoara, iar ceilalți sunt născuți în alte localități. Avem și structura pe gen și pe vârstă. Dar trecem la întrebarea legată la direcția în care se îndreaptă Timișoara. Ce observăm anul acesta, avem 74,2% dintre respondenții noștri consideră că Timișoara se îndreaptă într-o direcție bună. Într-o direcție greșită avem 20% dintre respondenți și 5% consideră că nu știu. Ceea ce este interesant este să privim cum au evoluat aceste date în timp. Și aici, după cum vedeți, avem distribuția în timp a modului în care timișorenii au perceput direcția în care se îndreaptă Timișoara. Anul acesta atingem cel mai înalt nivel istoric, aș putea spune. Da? Este un rezultat foarte bun pentru noi ca și timișoreni, dar așa cum spunea și doamna viceprimar, eu cred că este în primul rând un rezultat care responsabilizează. Pentru că acest rezultat ne dorim să fie păstrat și poate chiar crescut. Ce observăm, dacă ne uităm la celălalt direcția greșită, e că ea a cunoscut, față de anul trecut a cunoscut o scădere și față de anul trecut ea este relativ stabil. Dar însă crește numărul celor care nu știu, deci de fapt cei care nu știu s-au mutat oarecum în categoria celor care spun că direcția este bună, comparativ cu anul trecut. Ok. Am vrut să vedem cine sunt cei care sunt optimiști cu privire la direcția în care se îndreaptă Timișoara și cine sunt cei care sunt mai puțin optimiști. Și în acest sens ne-am uitat în primul rând la diferență. Cine sunt mai optimiști? Femeile sau bărbați? Rezultatele ne arată clar că femeile sunt mai optimiste în Timișoara cu privire la direcția în care se îndreaptă. Dacă ne uităm mai departe, la vârstă, observăm că există o creștere, dacă vreți, odată cu vârsta a celor care consideră că direcția este greșită. Nu este mare, ajunge la 23,8%, dar e clar că tinerii sunt mult mai optimiști cu privire la direcția și perspectivele pe care le au în Timișoara decât persoanele care au o anumită etapă sau sunt mai în vârstă. Nu ne-am oprit aici. Ne-am uitat și la distribuția în funcție de nivelul de educație. Aici observăm că cei care, o categorie care face o notă disonantă este cei care sunt cu gimnaziu sau mai puțin. Deci cei care au un nivel de educație sub medie, pentru ei nivelul de optimism este mai scăzut. În același timp, am vrut să vedem cât de multă variație aduce în această ecuație mai exact raportul dintre veniturile și cheltuielile pe care le au oamenii. Și ce observăm? Un lucru la care oarecum ne puteam aștepta. Cei care au veniturile mai mari decât cheltuielile sunt mai optimiști. Da? În timp ce persoanele care au venituri mai reduse, sau la persoanele cu venituri mai reduse, cu raportul dintre venituri și cheltuieli, acolo unde cheltuielile sunt mai mari decât venituri, nivelul de optimism este mai scăzut. Probabil că aici este una dintre categoriile la care ar trebui vizate de viitoarele acțiuni și politici publice. Și aici, și ca să punctez, este vorba de persoane cu nivel de educație scăzut, persoanele cu venituri mici și poate chiar persoanele cu o anumită vârstă. Da? Ele sunt categoriile de populație care ar necesita mai multă atenție. Direcția în care se îndreaptă România, observăm că și pe această direcție avem o creștere. Și timișorenii consideră considerabil mai mult față de anul trecut că România se îndreaptă într-o direcție bună. Același lucru observăm și la nivel de direcția în care se îndreaptă Timișoara. Trebuie menționat faptul că și unul dintre colegii dumneavoastră ne întreba la momentul
interviului, de ce este în Timișoara diferit de restul țării? Este diferit pentru că Timișoara este diferită de restul țării. Timișoara este un oraș cu o populație educată, este un oraș în care se câștigă mult peste media țării, este un oraș în care avem investiții, în care calitatea vieții este poate chiar comparabilă și mai ridicată decât în alte orașe din vest. Și atunci, în acest context, pentru că Timișoara reprezintă un pol de atracție pentru regiune. Și în acest sens, da, acestea sunt lucrurile. Specificul orașului arată de ce în Timișoara lucrurile, oamenii sunt mai optimiști. Cum este viața dumneavoastră în prezent cu comparativ cu un an? Pe acest segment observăm oarecare stabilitate, cu toate că avem o creștere atât a celor care spun că viața este mai proastă. Și aici putem să vedem că avem o creștere de la 16 la 19%, scade ușor numărul celor care spun că viața este mai bună. Deci, cu siguranță, constrângerile economice, chiar dacă e la momentul la care noi am cules datele, pentru că reamintesc, datele la care au fost culese și la care noi facem referință sunt iunie 2025. Bun. Calitatea vieții personale. Dacă ne uităm la elementele pe cum situația financiară, sănătatea, serviciul pe care îl aveți, locuința, relațiile de familie și nivelul dumneavoastră de educație, observăm următorul lucru. Overall, nivelul de satisfacție este destul de ridicat, dar avem două elemente care se disting și la care lucrurile nu sunt, nivelul de satisfacție nu este cel mai ridicat. Și este vorba de situația financiară și starea de sănătate. Deci acestea sunt două dintre elementele care pot necesita o atenție sporită, ca să spun așa. Ce este interesant este cum au evoluat aceste date în timp. Și dacă ne uităm, vedem o constanță, dacă ne uităm, o oarecare constanță la nivel general, cu scăderi foarte, foarte ușoare. Unde se vede că avem o scădere care este deja la al doilea an, este la starea de sănătate pe care o avem. Aici este un element foarte important și care trebuie recorelat cu structura demografică a orașului Timișoara, care devine un oraș, care cel puțin intramiur, este un oraș care îmbătrânește. Da? El întinerește în periferie, dar îmbătrânește. Și trebuie să avem în vedere că datele pe care noi le-am cules sunt din Timișoara, nu din localitățile periferice. Oricum, subiectul sănătate este un subiect pe care încă de anul trecut l-am considerat ca fiind un subiect foarte important și care devine tot mai de interes pentru timișoreni și este motivul pentru care anul acesta am cules o serie de date într-un demers comun pe care l-am avut cu Universitatea de Medicină și Farmacie din Timișoara și în luna februarie o să avem un alt eveniment în care o să prezentăm datele legate de comportamentul de sănătate, legate de sănătatea timișorenilor. Ce fac timișorenii în momentul în care sunt bolnavi? Rămân în Timișoara, se duc în alt oraș, aleg să meargă într-un oraș, într-un spital privat, aleg să meargă la stat, cum apreciază sistemul de stat, cum apreciază sistemul privat. Nu o să vă spun mai multe acum, pentru că vom avea un eveniment dedicat acestui subiect, la care vă invităm să participați. Am vrut să vedem percepțiile vis-a-vis de percepțiile pe care le au timișorenii și vedem că atunci când i-am întrebat dacă ar participa la un protest, majoritatea spun că nu. Pe de altă parte, dacă ne uităm la elementele ce țin de calitatea vieții, Timișoara rămâne un oraș în care este majoritatea spun că până la urmă este dificil să-ți găsești o locuință la un preț bun. Da? Legea și instituțiile statului protejează interesele cetățenilor, avem la fel. O mare parte dintre respondenți care nu sunt de acord cu această
cu această afirmație și de asemenea un grad destul de ridicat de dezacord îl avem și, pentru afirmația în instituțiile publice din Timișoara, toate persoanele sunt tratate la fel. După care gradul de acceptabilitate cu celelalte afirmații este mult mai ridicat. Și aici mă refer pornind de la presă. Presa locală relatează corect și imparțial realitățile orașului nostru. Refugiații sunt bine integrați, am discutat despre acest subiect. Este ușor să-ți găsești un loc de muncă și până la recuperarea și redarea în beneficiul cetățenilor a patrimoniului public este importantă. Dar aceasta a fost o acțiune care s-a bucurat, după cum vedeți, de un mare sprijin și acceptabilitate din partea cetățenilor. Bun. Cum au evoluat în timp, da? Observăm aici, dacă ne uităm la ultimul an, că avem o creștere, o ușoară creștere la majoritatea dintre direcții. Creșterea pe care o putem vedea ca fiind poate cea mai concludentă și cea mai semnificativă este cea legată de refugiații veniți în Timișoara, refugiații și imigranții veniți în Timișoara sunt bine integrați. Aici cred că și aminteam cu ocazia interviului pe care l-am dat colegilor dumneavoastră din presă. Aici este vorba de un ecosistem și cum se explică acest lucru? E faptul că Timișoara este un ecosistem care reprezintă realmente un model de bune practici la nivel național. Modul în care sunt primiți, integrați imigranții în Timișoara poate fi fără nicio problemă dat ca exemplu pentru celelalte orașe. După cum ați văzut până acum, nu s-a întâmplat niciun fel de incident, nu s-a întâmplat în Timișoara și sperăm că nici nu o să se întâmple cu imigranții. Și la întâlnirea pe care am avut-o cu cei de la IOM, la o altă conferință pe care am organizat-o aici la Timișoara, ei le spuneau, ceea ce voi faceți aici la Timișoara, ceea ce voi implementați deja, ne-am dorit să legiferăm și să propunem și celorlalți în țară. Dar însă nu vom ști dacă vor fi acceptate sau nu aceste demersuri. Și aici, repet, este vorba de un ecosistem care funcționează și care a dus la aceste rezultate. Anul acesta, ca să fiu foarte sincer și onest cu dumneavoastră, ne-am ferit să introducem întrebări legate de percepția cu privire la instituții. De ce? Pentru că, cel puțin, în primii ani, când am venit, ne-am propus acest instrument de cercetare, ne-a fost frică că aceasta va fi întrebarea care va capta toată atenția și oamenii nu o să se mai uite la nimic din ceea ce facem. Noi, în contextul în care obiectivul acestei cercetări este măsurarea calității vieții. Am considerat însă că la 10 ani, de când am început această cercetare, putem să introducem și această întrebare. Și am vrut să vedem cine apreciază timișorenii cel mai mult. Și avem. Și o să vă prezint în ordine descrescătoare, să zic așa, notelor obținute. Companiile private, Armata, Primăria Municipiului Timișoara, Biserica, Președinția, Consiliul Județean, Prefectura Județului Timiș, Justiția, Guvernul, Parlamentul și, pe ultimul loc, partidele politice. Am mers un pic mai departe cu aceste date și am făcut și o analiză pe gen, să vedem cine are mai mult, cine dă note mai mari. Dau notele mai mari femeile sau dau notele mai mari bărbații. După cum vedeți, și de această dată femeile sunt mai darnice și mai generoase și la toate capitolele notele oferite de respondenții de gen feminin sunt mai ridicate. Satisfacția timișorenilor cu infrastructura orașului, ceea ce știm deja și am măsurat și în anii trecuți, traficul auto reprezintă una dintre principalele probleme pe care timișorenii le invocă. Nu stăm foarte bine nici la transportul feroviar din Timișoara către alte destinații, trotuarele, starea drumului, pistele de biciclete și starea clădirilor istorice. După care, un nivel mai ridicat de apreciere, am putea spune că se bucură spațiile verzi, transportul,
în comun, transportul aerian, spații publice și pietonale, iluminatul public și ca de fiecare dată am avut asta și se pare că rămâne în top de 10 ani accesul la magazine și supermarkete. Aici observăm modul în care au evoluat și aici putem observa că toate elementele ce țin de infrastructura orașului sunt într-o creștere. Accesul și le aveți în partea dreaptă, în ordinea descrescătoare. Traficul rămâne, chiar dacă și el a crescut și observăm o creștere de la 21 la 23%, dar la 29% în ultimii 3 ani a calității traficului, lucru care este îmbucurător. Tipul de mobilitate utilizat, mașina, mersul pe jos, transportul în comun, taxiul, Uber-ul, bicicleta, poate că ar fi bine să le vedem și într-un registru longitudinal. Ceea ce observăm este o ușoară scădere, ca să spunem așa, a celor care utilizează mașina, crește numărul celor care utilizează transportul în comun, dar și a celor care utilizează taxi sau Uber și ușor crește și numărul celor care folosesc biciclete. Așa, aici avem satisfacția în raport cu serviciile care se oferă timișorenilor și aici avem 3 care au, ca să zic așa, cel mai ridicat grad de nemulțumire și avem serviciile de ordine publică, cu toate că nu reprezintă mai mult de 30%, serviciile de ordine publică, 70% fiind mulțumiți, serviciile de ordine publică, serviciile sociale oferite copiilor, vârstnicilor, persoanelor cu dizabilități și spitalele și clinicile din Timișoara. După care gradul de stabilitate este mult mai, și de apreciere este mult mai larg. Și aici vedeți topul și longitudinal. Universitățile din Timișoara sunt în top, serviciile de urgență și ambulanță, sălile și spațiile de cultură și în jos serviciile sociale și serviciile de suport oferite imigranților și refugiați. Satisfacția cu privire la cartier. Locurile de parcare din cartier sunt cele care sunt pe primul loc, la nivel de nemulțumire. Evenimentele culturale, cu siguranță se mai pot îmbunătăți lucrurile, ca și de altfel facilitățile sportive la nivel de cartier. Cred că mai departe o să-i dau cuvântul colegului și prietenului meu, Alexandru Drăgan, pentru a vă prezenta modul în care sunt distribuite aceste percepții și dacă până acum am avut perspectiva generală, Alexandru o să vă prezinte mai departe perspectiva locală și la nivel de cartier. Mulțumim. Compozit. Și, prin urmare, media la nivelul orașului trebuie totuși privită cu mai mare atenție, pentru că Timișoara este polinucleară, este radial-concentrică și are totuși anumite disparități când vine vorba despre abordarea spațială. Dacă ne uităm la satisfacția cu privire la cartier, așa cum spunea și Marius mai devreme, o veste bună este nivelul de, să zicem, înțelegere, de concordie la nivelul relațiilor de vecinătate. Deci mă înțeleg bine cu vecinii mei, este afirmația pentru care cei mai mulți timișoreni, sunt de acord, la fel partea de școli și de lăcașe de cult. În schimb, acum fiecare dintre noi locuiește într-un anumit cartier și unele lucruri poate par evidente. Locurile de parcare din cartier suscită dezbateri vii, însă din punct de vedere programatic, alte chestiuni semnalate de către locuitori se leagă de evenimentele culturale și aici o chestiune de centralitate sau de potențială descentralitate a evenimentelor culturale, mai ales în cartierele periferice. Același lucru se poate spune și despre evenimentele sportive și chiar despre piețele agroalimentare. Dacă ne uităm din punct de vedere evolutiv, observăm că nu sunt schimbări spectaculoase. În mare parte există o ușoară creștere la aproape toți indicatorii. E drept că nivelul creșterilor grădinițelor poate părea acolo undeva mai scăzut pe grafic, dar trebuie să ținem cont că ponderea celor care n-au răspuns la această întrebare este ridicată, mai ales pentru cazul celor care nu au contact cu aceste servicii.
Dacă ne uităm la mediul înconjurător, evident, e un oraș regional, deci calitatea aerului este cea mai problematică, însă la polul opus se află nu calitatea apei de la robinet, ci calitatea apei de la fântânile publice. Deci pentru fântânile publice există un grad mai mare de mulțumire cu la calitatea apei decât la apa de la robinet. Și dacă ne uităm longitudinal, vom observa că sunt niște trenduri care se păstrează. Pe primul loc, totul se află liniștea din cartierele dumneavoastră, din cartierul dumneavoastră. Așa era formulată întrebarea. Acum, aici e o chestiune de percepție și de reprezentare a spațiului. Noi când ne deplasăm în oraș, este normal, sau de cele mai multe ori, ne deplasăm pe marile artere. Însă locuirea, fie că e vorba de kvartale, de cartiere de case, se află de cele mai multe ori în spatele acestor axe larg convoatate. Așa se explică faptul că liniștea este mai sus decât mulțumirea față de spații verzi sau altele. În continuare, o să venim cu o serie de hărți, să vedem la nivel de cartiere cum stau lucrurile. Noi am făcut o selecție, nici nu vrem să plictisim. Prima întrebare e legată de în ce măsură sunteți de acord cu afirmația investițiile realizate din fonduri europene au îmbunătățit calitatea vieții dumneavoastră. De manieră generală, hărțile sunt coroplete, deci un fond calitativ în care cu cât mai verde, cu atât mai mare gradul de mulțumire, cu cât mai roșu, cu atât mai, să zicem, mai scăzut. În general, cartierele pericentrale au o mulțumire mai mare, sau mă rog, locuitorii cartierelor pericentrale. În cartierul Cetate, acum vedeți la legenda hărții, aici avem o scală de la 1 la 4 și mediile sunt între 2,50 și 3,50. Deci cam asta e raportul de diferențiere. E posibil ca, sau ne uităm la Cetate și spunem că nu e printre primele, deși a beneficiat de aceste investiții, dar timpul trece și posibil și ca ochiul uman să se obișnuiască cu anumite investiții. Dacă ne uităm la transportul în comun, culoarea dominantă este verde pe această hartă, medii între 2,20 și 3,50, cu anumite excepții, în special cartierele periferice și mă uit în primul rând la zona Polonă, la Braitim, la Ronaț. Sunt trei cartiere, după cum știți, cu o tipologie destul de diferite. Cele aseamănă este faptul că sunt periferice, dar sunt dezvoltate în perioade diferite și au o tipologie de locuire diferite și cu toate acestea există această mai scăzută satisfacție legată de transportul în comun. Harta anterioară seamănă un pic și cu cea satisfacție față de iluminatul public. Aici, după cum ați observat empiric, în momentul culegerii contează foarte mult și intervențiile punctuale. Se poate întâmpla ca într-un anumit cartier, tocmai cu o lună înainte, să fie avut loc o investiție, după cum am observat în ultimii ani, și atunci asta se explice și nivelul crescând de mulțumire. La starea drumurilor suntem pe o medie între 2,1 și 3,05, 3,1. În general, zona centrală, pericentrală, grad mai bun de mulțumire. Și apare din nou Ronațul și UMT-ul la antipozi. În ce privește starea spațiilor verzi, pentru a treia oară sau a patra, cred că avem Braitimul aici cu roșu, dar sunt trei cartiere, practic, în această tipologie, da? Tipografele Lunei, Babadochia, Braitim. În rest, zona centrală, pericentrală arată destul de bine, sau mai sunt exemple unde nu avem neapărat parcuri emblematice ale orașului, însă avem o tipologie de locuire care are multă verdeață, pur și simplu, o densitate scăzută, cum e în Pratelia sau în Ploc, și atunci lucrurile stau mai bine. Siguranța pe timp de noapte, medii între 2 și 3,60. În general, și aici e interesant, dacă până acum am vorbit despre centru-periferie defavorizând periferia, de data aceasta, cartierele, că le numim dormitor, mărginașe, de blocuri, de case și așa mai departe, tind să stea un pic mai bine.
că e vorba de Plopi, de Cearda, de Lipovei și așa mai departe. Partea mai puțin pozitivă e în sud-vestul extrem al orașului, zona Polonă. Dacă ne gândim la felul în care sunt percepuți, e perceput nivelul de integrare al imigranților străini, cei care se încadrează în tipologia de migrație economică, deci cei care au venit să-și caute un loc de muncă în Timișoara. Aici avem medii între 2,1 și 3,7 pe cartiere. N-aș spune că e o tipologie oarecare și lucrurile pot să se schimbe de la an la an, pur și simplu și în funcție de cartierul unde vor locui sau unde vor lucra pe viitor și așa mai departe. Înțelegerea cu vecinii, dacă vă amintiți la început, spuneam că este între cele mai bune vești și iată și din nou în aceste cartiere periferice în general avem această tipologie de locuire în care în timp s-au putut, sau poate chiar morfologia fiecărui cartier, a facilitat într-un fel înțelegerea și colaborarea între vecini.